Încep. Doamnelor și domnilor, în această seară, cu lumină de soare, vreau să vă spun că avem de prezentat o melodie satisfăcătoare. Gabi de la Târgoviște și Dănuț de la Buzău. Vălăleu și vălăleu. Și pentru Marian Grasu de la București și Bătău Gabi de la Târgoviște. Știe? Care a dat o spargere. Hai, Gabi! Și pentru Marian, care ne-a dat spargere de mașini împreună. Uite, Ciunca, nu e Ciunca! Lua sticlele din frigider. Hai, Gabi! Ce mai pentru părinții să știe, auzi. Sono! Ce nevastă criminală! Ce nevastă criminală! Pentru Marian Grasu! Ce nevastă criminală! Mă gândiți de stăpară și de săla! Cine nu-mi dar după mine, le ceartă pe balerine. Ce nevastă criminală! Mă gândesc de stăpară, cine nu-mi dar după mine, le ceartă pe balerine. Ce nevastă criminală! Mă gândesc de stăpară, cine nu-mi dar după mine, le bate pe balerine. Ce nevastă criminală! Mă gândesc de stăpară, cine nu-mi dar după mine, le ceartă pe balerine. Bine, Gabi! Gata, că nu mai e timp.